ventricule. Dacă nu o să vreți să nu tăiți așa, o tăiți cum vreți voi. Dar dacă vrem să simțim la o inimă ventricolul stâng și ventricolul drept, Nu, de pe așa. Asta e partea anterioară, partea posterioară. Da? Asta simt. Acum, când vrem noi să avem ventricolele acestea, lateral, e așa, dacă tipă în partea asta mea dreaptă, Maria, vârdește așa mare, o să simțiți că mușchiul ăsta e subțire și stângul e gros. Doamne, se vede și după vârful acesta înclinat. Da, și vârful înclinat se vede la stian. Dacă știți, foarte mult depinde ce vrem să aflăm din trânsa. Deci eu vreau că când am tăie-o, eu știu că toate grupele o să o tăiem diferit. Până la urmă încercăm să vedem că Era bravo. Era fricoasă, leacă. Așa e corect? Nu știu cum te miei. Vă spune dumneavoastră la să Da, da. Aici e ca vine atât stâng. Și de aici e ca aici, eu i-am tăiat de ca aici, e ca aici. Și aici e și valvurile. iau și bine să Așa. Ictele aici, din... Îi ducem mine. Și căutăm și al ictele, vezi? Asta e drept. Da. Și îl ducem încolo. Fără grijă, că doamna mai are inimi. Le-am cumpărat de la piață. Wow! Și că ne ducem. Proaspete. Și ne ducem, e ca aici. Oi, puțin am luat într-o parte, nu e nimic strașnic, e ca așa. Dar vă arăt și păretele despărțitor așa. Ai, pare transversal. Ectele. Pe ăla, ectele. Pe ăla nu l-am tăiat. Al vedeți? E ca este Asta e pe septul la noi. Septul transversal. Da, ectele este. Asta e septul, mușchiul. Și e ca aici avem ectele, vedeți? Vină. Dar atriul e ca sus, aici e o bucățică mitică. Nimicuță, E ca da, până aici, vedeți unii... Iată, iar membrana asta, valvula, da, membrana, da. Așa, și ectele. Și am dacă nu îl tăiem și pe este, e ca îl tăiem în jumătate, așa, ea, și e ca îți vede. Și e cum șede, uitați-vă, în cazul de față, tot. O punem înapoi. Ictă e așa trepșadă. Ictă-o, vedeți? Ictă așa șede. Ictă aici eu le-am tăiet, ectele aici eu le-am tăiet. Din coace le-am tăiet, vedeți ori nu? Da, dumneavoastră le eu știți mai, mai... Ectele ele sus, vedeți ori nu? Da, semelunarele ele între cum aici. aorte. Da. Și mai este ca aici încă una, Aici sunt. Cortical și medular și piramidele să văd. Numai că bazinetul cam nu știu ce-mi pare, plin cu... Nu, scoateți așa, Eu n-am tăiat. Mai jos, mai adânc, alea. Cum este bazinetul, este ca capsulă fibroasă, ca la exterior și nu prea stai. Așa, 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 cred că e ajuns. Ele se văd bine. El se vede în mijlocul că e Se vede culoarea diferită la stras, aranjarea. aici mai bine să observăm. Capsula fibroasă aici tot e scoasă, e că aici nu mai avem. Dar la voi nu e o porțiune micuță, e capsula fibroasă. Ei n-au... E că aici este de bine să vede piramide. Da, da, foarte bine. Când e fier? Haideți să încep și tăieți și ceilalți de atunci. Haideți să tăieți. Eu asta. E specie de cactus. E că mai am și acolo una mare. E specie de cactus după forma asta de turbină, cum îi merge. Здесь молочаево, она не опасна, их нельзя трогать, мыть надо, потому что там яд внутри. Да? Они собрали есть вот это. Hai să încercăm. Молоко есть. Ядовитое, да? И оно ядовитое. Может парализовать язык, если дотронется Да, ну ребенок. сыпали горы, да, ну сыпали горы, Что да. мы выкинули из школы вот это, она тоже дает молоко. Și e într-o viitoare, da? Înseamnă că e pentru ceva trebuie să fie bună. Numai atât rău nu poate să fie. Și normal că sunt ceva bun. Că nu știu că specie de cap. Ну, смотря как он использовать будет уже. Vedeți, observați,